96-97. Surprinzător sau nu, Valeri Lobanovski, cum spunea și Emil, a trimis în teren numai puțin de 3 vârfuri, ceea ce sigur Filimonov, proaspăt adus în Ucraina, după ce titularul Shevchenko nu este Shevchenko, Șovkovski, vă rog să mă iertați, a fost accidentat. Filimonov este între buturi, apoi jucător de câmp cu numărul 4 Holovko, 5 Vașciuc, 17 Fedorov, 26 Nesmașnăi, 32 Gavranici, este un jucător sârb, 8 Belchevici, 2 Hatschevici, Serebrenovici, Idahor și cu numărul 7 Melașenko. Acesta se pare că este cel mai periculos atacant al echipei antrenate de Valeri Lobanovski. Steaua într-un clasic 4-4-2, Martin Tudor în poartă, linia de fund Florentin Dumitru, Rădoi, Baciu și Mitriță, la mijloc Paraschiv, Falemi, Pompiliu Stoica și Eugen Trică, în atac Neaga și Claudiu Răducanu. Arbitrul întâlnirii este austriacul Kohn. Echipată în alb, atacă la poarta din stânga. Lângă minge 2 dintre cele 3 vârfuri, numărul 7 Melașenko și jucătorul de culoare nigerianul Lucky Isi Idahor. Cel de-al 3-lea jucător de profil ofensiv, Serebrennikov, numărul 28, așteptă undeva în partea dreaptă. Din păcate, sau poate că nu, Cernat se află pe banca de rezerve. Se pare că el va fi trimis în teren în repriza a doua. Cernat a avut parte de o primire extrem de ostilă aici în Ghencea, dar nu este primul român care joacă împotriva românilor în cupele europene. A început partida, așadar... Rădoi. Iată-l pe Valeri Lobanovski în imagine, soluții pentru ca echipa să funcționeze la randamentul maxim. Valeri Lobanovski are 62 de ani și este considerat ce mingea spre propriul careu. Iată acum schimbând cu Trică. Trică a greșit preluarea, Idahor și iată un atac 3 contra 3 cu pasă în centru și acum Belchevici are colțul din dreapta. Excelent, s-a repliat Rădoi și a salvat golul. Am avut senzația că Martin Tudor și în tribune. Lovitură liberă, Hatschevici, puternic, minge deviată și se poate da penalti. Este penalti fără îndoială. Indubitabil, iată reluarea. Baciu este cel care îl trage de tricou pe Valentin Belchevici. Același jucător se pregătește să execute lovitura de la 11 metri. Un început nefericit pentru Steaua. Belchevici face în față cu Martin Tudor și este 1-0 pentru Dinamo Kiev în minutul 9 al partidei. Cernat și Ghioane gustând acest start reușit al ucrainienilor. Execuție sigură a lui Belchevici, internațional din Belarus. Este prima oară în acest sezon, într-o partidă oficială, când Steaua este condusă. Bialchevici, lângă el a fost Falemi. Și apoi un șut la colțul scurt, trimis de Nesmașnăi, fundașul stânga al echipei din Kiev. Noi nu mai putem să schimbăm acum acest lucru. Suntem în minutul 14 al meciului. Hatschevici, șut periculos, apără Tudor și apoi reține. Miraculos felul în care Tudor a evitat golul. Același Hatschevici a tras și la lovitura liberă din care a rezultat penaltiul. Acum șutul a fost mai bun. Tudor a avut dificultăți, iată-l plonjând și
cu destulă șansă, mingea îi aterizează. Steaua încă n-a ajuns la turația normală. Are în față o echipă adevărată care știe jocul, știe să se așeze în teren. Idahor, iată-l trecând de Rădoi și de Mitriță. Idahor în față cu Baciu, intervine bine de această dată, printează Melașcenco în partea stângă. A venit din nou Belchevici. Centrarea lui Belchevici cu piciorul drept, lovitură de cap a lui Melașcenco și mingea trece puțin pe lângă. Încălzire pe Eric Linkar. Iată-l pe Claudiu Răducanu pentru Trică. Trică are culoar central, șutează în Holovco. Mingea ricoșează la Vașciu. Popiliu Stoica, așa trebuie, din deviere, este liber Falemi. Încearcă să combine cu Claudiu Răducanu și este lovitură liberă pentru Steaua. Este rândul ucrainenilor să protesteze, nu o fac însă cu prea multă convingere. Poziție destul de bună, circa 17-18 metri în diagonal. Dintr-o asemenea poziție, Florentin Dumitru a marcat la Bacău în prima etapă a campionatului. Adevăr, maniera în care trebuie să joace Steaua prin devieri a fost, iată, măcar o dată defensiva ucraineană dezechilibrată. No, n-am înțeles, dar oricum faza continuă, este contrat Claudiu Răducanu și respinge Raschiv. Idahor trimite în față și este un contraatac periculos în superioritate numerică. Idahor pe stânga. Moment greu pentru Steaua. Idahor pătrunde în diagonală, pregătește șutul cu dreptul. Din nou un ricoșeu favorabil și este off. S-ar putea să greșesc, dar am senzația că există o șicanare din partea arbitrului. A fost o fază în care, iată, preluarea lui Claudiu Răducanu. Sprintul său ajunge destul de târziu la minge după ce Filimonov reușise să o rețină. Stoica pentru Rădoi, preluare largă, mingea ajunge însă pe stânga la Mitriță. Vine Trică la combinație, Mitriță preferă o pătrundere în diagonală, șutul lui Popiliu Stoica cu piciorul și realmente sunt 20.000 de oameni în picioare care așteaptă golul. Are masivă, atletică a ucrainenilor. Da, repunerea balonului în joc pentru Dinamo Kiev, echipă care a câștigat 9 dintre ultimele 10 ediții de campionat în Ucraina. Melașcenco. Șut pe lângă poartă, iarăși o mică nesincronizare în defensiva Stelei. Claudiu Răducanu sprintează în partea dreaptă, Paraschiv aleargă după acest balon și îl poate ajunge în marginea terenului. Este complet izolat în colțul din dreapta, pasează înapoi pentru același Neaga. Șutul lui Neaga cu piciorul drept și Filimonov respinge cu ușurință peste poartă. A fost un șut bun însă pe direcția pe care se afla golkiperul ucrainienilor. În fine, Neaga. E momentul să iasă la rampă fostul piteștean. Lovitură de la colțul terenului pentru Steaua. Florentin Dumitru se duce în acea zonă pentru... Bate Florentin Dumitru. Lovitura de cap a lui Claudiu Răducanu. Dinamo Kiev 0-1. A urcat în atac Vașciuc, schimbă cu Idahor, din nou Vașciuc, Idahor, foarte bună combinația, Idahor este liber pe dreapta, Vașciuc din nou, primește, pasă înapoi și un șut deviat extraordinar, 2-0 din 2 devieri, ăsta este ghinion curat, Bialchevici pentru a doua oară marcând. Melașcenco este cel care a deviat mingea. Lobanovski impasibil. Impresionantă doză de noroc au avut oaspeții la aceste două faze și iată-l acum pe Neaga, relând slab dintr-o poziție foarte bună. A fost o... Melașcenco, vă rog să mă iertați. Iată cât de bine ies din defensivă ucrainienii.
Autorul celor două goluri, Bialchevici, pasă pentru Melașcenco în careu, dar de la margine serie. Incredibil, o poartă incluzându-l și pe cel din penalti, au înscris 2 goluri la cel de-al 3-lea intervenție bună a lui Martin Tudor. Dar acesta este un capitol încheiat. Haideți să vedem jocul în continuare. Steaua atacă și obține o lovitură liberă după un fault asupra lui Trică. Nu, centrare, frumoasă schemă, Trică, lovitura de cap, gol! Excelent, excelentă schemă! Superbă schemă făcută de Victor Pițurcă, iată centrarea lui Florentin Dumitru și lovitura de cap a lui Trică, complet liber. Excelentă fază. Toți jucătorii ucrainieni s-au îndreptat către colțul scurt, păcăliți de această fentă a lui Florentin Dumitru. Centrarea foarte bună pentru Trică, venit în spațiu liber, lovitură de cap bună, subtransversală și Steaua reduce din diferență. Este 2-1 acum pentru Dinamo Kiev. De mult n-am mai văzut la Steaua o schemă atât de reușită. Offside acum la această lansare în adâncime pentru Idahor. De la margine, asistentul este cu fanionul ridicat și îl vede și domnul arbitru. Felicitări! Și se întoarce centrarea lui Paraschiv pentru Falemi. Lovitura de cap a lui Falemi pe lângă poartă. Minutul 32. Da, Steaua începe să miște. Au fost aceste faze fixe care au pus în dificultate formația din Kiev. Falemi este un excelent săritor la cap. Rădoi. Minge pentru Claudiu Răducanu, bună preluare a lui Răducanu între 3 adversari în permanență. Ucrainienii aduc 2 sau 3 jucători lângă Claudiu Răducanu. Iată-l acum pe Idahor în partea dreaptă. Trece ușor de Rădoi, Idahor continuă, șut periculos, reține Martin Tudor. Autorul șutului a fost la nivelul gazonului, terenul este alunecos, mingea capătă traiectorii piezișe în stânga. Da, bine. Iată pe Trică, poziție bună, Trică, în care șutul lui Trică, apără Filimonov. Liber, iată reluarea. Trece de Holovko și mingea vine pe stângul, a încercat să o fentă. Centrare cu stângul, către Falemi, spatele lui este Claudiu Răducanu, respinge însă Vașciuc. Ucrainianului. Foarte ușor combină ucrainienii, iată-l pe Melașcenco. Idahor este în dreapta, destul de liber, iată pasa pentru Melașcenco și apără Tudor, mingea ajunge la Idahor, gol! 3-1. Și nouă ni s-a părut offside la pasa către Melașcenco. Ce offside! Cât a offside-ul? 2 goluri din deviere, al 3-lea din offside. Cred că Steaua trebuie să se mulțumească cu participarea în Cupa UEFA.
Stil Stelei. Corner bătut de Florentin Dumitru, lovitură de cap a lui Rădoi și mingea Mică a lui Florentin Dumitru. Și iată în reluare, frumoasa lovitură de cap, expediată de Rădoi, mingea a trecut la mixte și iată și pe la Lobanovski, călcând cu greu, el s-a operat de curând de varice de teren, pantofi de costum și training, însă nimic nu pare a-i strica. Pasă printre pentru Trică, Trică, centrarea lui Trică, lovitura de cap a lui Dănciulescu, reținută de Filiponov. forță în această lovitură de cap. A lovit-o cu creștetul, a lovit mingea cu creștetul. Din nou Steaua reia atacul. Linkar. Bună. Copilul Stoica intră în careu și găsește culoare stângă. Steaua are nevoie de un jucător, un conducător de joc cu tupeu și tehnică și mingea este acordată Stelei. Decizie surprinzătoare a arbitrului. O greșeală a lui Filimonov. Florentin Dumitru pentru Neaga. Șutul acestuia în colțul. Trică, din nou Trică la minge. Iată egalitate numerică. Pasă în dreapta pentru Dănciulescu. Dănciulescu, șutul lui Dănciulescu. Însă lui Melascenco. Încă o dată Martin Tudor. Degajare într-o zonă în care se află Trică. Respinge Golovco. Nu prea bine însă. Acolo este Claudiu Răducanu care preia. Este agățat. Claudiu Răducanu pătrunde în careu. Centrează și gol! Făcută de Claudiu Răducanu, a centrat impecabil în fața porții și Trică a apărut din nou la întâlnirea cu balonul. Minutul 8 al reprizei secunde, 3-2 Dinamo Kiev Steaua. Din nou speranța înflorește în Ghencea. Ne aducem aminte de o partidă la fel de dramatică în preliminarele Ligii Campionilor cu CSKA Sofia. Bulgarii au avut atunci 3-1, Steaua a reușit să termine 3-3 și apoi să obțină calificarea în retur. Cine știe, poate istoria se va repeta. Excelentă acțiunea lui Claudiu Răducanu. El a luat doi oameni după el și apoi a izbutit centrarea decisivă. Sarcină simplă pentru Trică. Două goluri marcate de Trică în această partidă. Dar 3-2 în continuare pentru Dinamo Kiev. Oricum se joacă. În afara terenului de joc. Lobanovski același impasibil. Trică, Pompiliu Stoica. Își pune mingea pe stângul, șutează cu piciorul. Sare la cap. Melascenco, Nesmașni centrează, respinge foarte bine. Deviere, s-a dus în poartă, aici nici măcar corner nu obține. Mai face și puțin circ arbitrul, cred că a găsit ceva pe jos. În fine se face schimbarea. Un dialog cu Victor Pițurcă. Poate Marian ne spune ce pe acolo. Da, arbitrul i-a cerut lui Victor Piciurcă să ceară cuiva să spună la stație să nu... Poartă, trimite în lateral pentru Florentin Dumitru. Bună pătrunderea lui Florentin Dumitru, șut la colțul scurt. Pe partea dreaptă, învăluie Linkar. Neaga greșește pasa și iată acum din nou le oferă un cadou ucrainienilor. Contraatac. Pasă pentru Melascenco. Este Tudor din poartă și este gol. Este din nou gol pentru Dinamo Kiev. Minutul 18 al reprizei secunde. Lecții de contraatac oferite de formația ucraineană.
A fost greșeala lui Neaga, cel care a pierdut mingea în margine. Neaga a sprintat spre poarta lui Tudor încercând să-și repare greșeala. Tudor a ieșit puțin cam hazardat. Melașcenco a avut timp să ajungă la minge și să plaseze o scăriță. 4-2 pentru Dinamo Kiev. Bialchevici partida amicală, dar pentru că a fost lăsat pe banca de rezervă de Lobanovski, va fi titular la Tineret, ca și până acum. A fost o lovitură de cap a lui Serebernikov. Linkar, Neaga. 1-2 cu Dănciulescu. Neaga, șutul cu piciorul drept. Alături. Momentul în care se efectuează înlocuirea, cea de-a doua schimbare în formația lui Valeri Lobanovski, minutul 66. Gheorghi Peev, bulgarul Peev cu numărul 11, intră pe teren, înlocuindu-l pe Serebrenikov. Bialchevici bate această lovitură liberă, se înalță Idahor. Melașcenco, minge bâlbâită în centrarea lui Neaga în careu spre Pompiliu Stoica. Neaga așteaptă, este cu spatele la poartă, continuă. Baciu, Neaga, poate șuta. Combinație cu Dănciulescu, Dănciulescu reușește pirueta. Apare și Claudiu Răducanu. Recuperează Florentin Dumitru. Baciu centrează acum pentru Dănciulescu, reluare cu capul și minge. Ofensiv s-au creat destule situații, mai ales în fața unei campioanei Ucrainei. Iată cât de aproape a trecut mingea. Din nou speranțe pentru galeria Stelei. Melașcenco prelungește pentru Lachi Idahor. Mingea parcă a fost trasă cu ață. Și iată-l pe Idahor rămânând în picioare. Melașcenco este singur la marginea careului. Pasa vine puțin cam în spate, dar apare acolo Peev, recentrează, respinge Mitriță. Limonov din nou aruncare de la margine pentru Steaua. Dănciulescu în fața porții. Trică în această partidă. Trică cu stângul, amenință poarta, pasează, din nou Trică, scapă mingea de Lobanovski. Iată-l acum pe Răducanu, panier ridicat cu întârziere. Poziție de offside la atacantul Stelei. Da. Steaua mai încearcă o dată. Florentin Dumitru. Mingea aruncată în careu. Baciu! Ungurul Bodnar. Noi revedem lovitura de cap a lui Baciu. Frumoasă detentă. Desmașni. O pasă pentru sprintul lui Idahor. Idahor trece de Rădoi. Idahor în continuare. Melașcenco venise la combinație și bate pe Bodnar. Între timp urcă în atac. Este superioritate numerică pe partea dreaptă. Mitriță în dificultate. Bialchevici, foarte bună centrarea, însă s-a repliat la... Pentru 8 minute, Cernat nevoit să suporte ostilitatea clubului, ostilitatea publicului din Ghencea. Melașcenco. Coșmarul Stelei. Iese din teren. Melașcenco a marcat în minutul 62 golul de 4-2. Aceeași torpilă expediată de Hatschievici. Foarte tare șutează jucătorul lui Dinamo Kiev.
Lincar. Spațiu pentru Florentin Dumitru, deplasat pe partea stângă, dribbling în dreapta și șut cu... Bodnar. Centrarea lui Bodnar pentru Cernat, intervine Băl. Bună pasa pentru Dănciulescu, șutul lui Dănciulescu și fie echipe românești din cupele europene vor reuși rezultate mai bune. Dinamo joacă pe teren propriu cu Dinamo. Pasa lui Pompiliu Stoica pentru Claudiu Răducanu, panionul rămâne jos, Claudiu Răducanu șutează și mingea șterge bara porții lui Filimonov. A încercat bine Claudiu Răducanu la această fază, iată-l din nou. Nu avea altă soluție, șutul cu piciorul stâng. Mitriță. Pentru Dănciulescu această centrare apare însă Holovco, cel mai bun om din defensiva, 11 milioane și jumătate de dolari de pe urma acestei participări. Da, fluier de final, Dinamo Kiev învinge pe Steaua cu 4-2. Au înscris Bialchevici de 2 ori, Idahor și Melașcenco. Pentru Steaua, 2 reușite ale lui Trica.